Anul trecut a fost probabil cel mai bun sezon de alergare pe care l-am avut până acum. Și nu pentru că aș fi forțat mai mult, ci pentru că am avut o structură clară. Am folosit Garmin Coach aproape tot sezonul. Nu este o reclamă și nu sunt sponsorizat. E doar ceva ce a funcționat foarte bine pentru mine. Ce mi-a plăcut cel mai mult a fost combinația dintre structură, varietate și flexibilitate. Majoritatea antrenamentelor erau alergări ușoare, partea de base training. Dar în fiecare săptămână existau antrenamente de intensitate, sprinturi, alergări tempo, alergări threshold. În fiecare lună aveam și o sesiune de VO2 max. Totul avea sens și nimic nu era întâmplător. Cel mai important lucru pentru mine însă era flexibilitatea. Dacă într-o zi aveam programul foarte încărcat și nu puteam să fac antrenamentul de tempo, să zicem, puteam să aleg direct de pe ceas un antrenament de bază, ceva mai scurt. Nu era perfect, dar era mult mai bine decât nimic. Pe de altă parte, dacă astăzi știam că am timp și sunt odihnit, puteam să aleg să fac un antrenament mai intens, în loc să fac o alergare ușoară. Și, în funcție de antrenamentul făcut, zilele următoare se modifică cu totul. Problema este că acum nu pot folosi Garmin Coach. Nu pentru că nu aș vrea, ci pentru că vin după accidentare. Și asta schimbă totul. În anul 2018 am alergat la maratonul din București. A fost și rămâne unul dintre cele mai dificile lucruri pe care le-am făcut din punct de vedere fizic vreodată. Și nu pentru că maratonul e o distanță imposibilă, ci pentru că nu aveam o bază solidă. Există un concept numit Aerobic Deficiency Syndrome. Apare atunci când te antrenezi la intensitate mare, mai mult timp, și nu ai o bază bună. Ajungi să fii rapid, dar fragil. Bun pe distanțe scurte, dar incapabil să menții efortul pe termen lung. Am fost acolo. Știu cum arată și partea aceasta a lucrurilor. De data asta vreau să fie diferit. Acum alerg de 3-4 ori pe săptămână și încerc să nu trec de 25-30 de minute. Ritmul este în jur de 5 minute 30 pe kilometru. Este lent și este intenționat. Îmi lipsește într-adevăr senzația aceea de oboseală după o alergare lungă, dar acum aleg răbdarea. Planul este acum să continui în ritmul acesta încă aproximativ o lună, în funcție de cum merg lucrurile. Asta pentru a permite genunchiului să se vindece complet. După care o să încep ușor să cresc ritmul până ajung la ritmul de bază în jur de 5 minute și 10 pe kilometru și apoi să încep să adaug și intensitate mai mare. În paralel, continui exercițiile de recuperare de 2-3 ori pe săptămână. Nu arată spectaculos, dar ele fac diferența pe termen lung. Și într-adevăr, tot antrenamentul din anii precedenți acum se simte. În următorul episod, sper să vorbim despre momentul în care intensitatea începe să revină în antrenament. Ne vedem atunci!